Pentru că suntem la început de an, să vedem ce mai face poliția rutieră, care sunt ultimele noutăți, ce arde. Deci așa cum am încheiat anul 2012 cu toate efectivele în teren și acțiunile au fost pe cauze generatoare și la începutul acestui an, având în vedere sărbătorile care au succes, efectivele de poliție rutieră au fost prezente în teren, în zonele de risc. Am avut 80% din efectiv prezent. Vreau să vă spun că datorită prezenței noastre în teren, a măsurilor dispuse, numărul evenimentelor rutiere la început de an a fost redus. Nu am avut, spre bucuria noastră și cred că e bucuria tuturor, nu am avut situații de accidente grave de circulație în care să fim puși în situația de a merge la spital să vedem semeni ai noștri care suferă din cauza unui eveniment rutier. Și asta e cea mai mare bucurie a noastră, a polițiștilor, care suntem puși pentru a asigura afluența, siguranța cetățeanului. Și sper că în anul 2013, cu ajutorul dumneavoastră, prin recomandările pe care noi le facem, cei care se deplasează pe drumurile publice din județ să țină cont de ele, pentru că numai respectând legea și ținând cont de recomandările efectuate, pot ajunge în siguranță la destinație fără să fie implicați în evenimente rutiere. Cred că nimeni dintre noi nu-și dorește să fie implicat într-un eveniment rutier sau să aibă o problemă de nu numai de circulație, și de altă natură. E foarte bine să respectăm legea. Recomandarea noastră este să o respectăm. Nu mai mult decât ieri am înțeles că a avut loc un accident pe raza. Da, ieri am avut două evenimente rutiere în aceeași localitate, în afara localității Prundu, datorită neadaptării vitezei la condițiile unui carosabil acoperit cu zăpadă și gheață, ce se întâmplă în zona pădurii, la ieșire din localitatea Prundu, în zona pădurii, având în vedere curenții de aer și faptul că a nins, a format gheață polei. Un conducător auto puțin mai grăbit, să-i spun așa cu ghilimele de rigoare, dar n-ar trebui, pentru că, așa cum știm, legea prevede pe o asemenea carosabil viteza să fie de 50 de km pe oră în afară și 30 de km pe oră în localitate. A pierdut controlul volanului, probabil a frânat, a pierdut controlul volanului, a intrat pe contrasens, s-a lovit frontal cu un alt vehicul care circula regulamentar din sens opus. Din fericire, și spun acest lucru din fericire, n-am avut decât o singură victimă. Victima nu are probleme deosebite, adică mă refer aici să-i pună în pericol grav sănătatea. La o jumătate de oră după efectuarea cercetării primului accident, un alt eveniment, tot pe neadaptare viteză, tot la fel cu o victimă și aici fără probleme deosebite. Ce aș recomanda eu conducătorilor auto atunci când pleacă la drum? În primul rând să informeze din timp de asupra stării părții carosabile. În momentul în care întâlnesc zona respectivă sau în zonele unde se deplasează acel carosabil, e acoperit cu gheață, zăpadă, polei, să adapteze viteza, mai bine e să mergem mai ușor și să ajungem în siguranță la destinație decât să ne grăbim și să ajungem să fim în poziția celor doi conducători auto, de exemplu ieri, așa cum l-am dat mai devreme. Un conducător auto care vrea să plece la drum, de unde poate obține informațiile privind starea drumurilor? La momentul actual, cred că toți suntem informați 100%. Fie din prognoza meteo, din posturile de televiziune, fie pe internet, fie pe tot ce dorim noi, avem de unde să ne luăm informații. E nevoie, dacă e nevoie, poate suna și la noi. Nu pot să recomand să folosească sistemul de urgență 112, pentru că e un sistem de urgență și poate în momentul când cere o informație, ziceți dumneavoastră, s-ar putea fi o urgență care chiar omul ar avea urgență. Dar e posibil să ceară și la noi, pentru că și noi suntem în măsură să dăm informații cu privire la starea părții carosabile, dar numai pe raza județului nostru. Nu putem ști dacă el pleacă la ea și ați văzut și dumneavoastră în momentul de față ce vreme e în nordul Moldovei. Deci poate și la noi se poate informa, dar sunt destule canale unde poate afla starea vremii, a părții carosabile, aglomerația din trafic. Deci dacă dorim totuși să fim informați și ne interesează și ținem la persoana noastră, se poate. 100%. Aș vrea să vă întreb câteva lucruri despre prevederile noului cod rutier. Toată lumea a citit în presă, a auzit la televizor și se pare că vine cu ceva noutăți. De
Deci, eu nu i-aș spune nou cod rutier, eu i-aș spune o completare a codului rutier în vigoare. Pentru că noi avem un cod rutier în vigoare care e destul de bun, foarte bun, emis după cu respectarea prevederilor Uniunii Europene, numai că mai avem de completat pe aici pe acolo. M-ați întrebat modificări. Modificări ar fi aceea că începând cu 19 ianuarie, toți cei care conduc moped de motoscutere ATV-uri trebuie să posede permis de conducere. Ca urmare a acestui fapt, persoana care va conduce un astfel de vehicul trebuie să aibă vârstă de 16 ani, pentru a putea conduce, să meargă la o școală, să pregătească. După ce se pregătește, va susține un examen. Examenul va fi din probă teoretică și probă practică. Proba practică care se va da la moped, motoscooter, va fi o probă practică în poligon, așa cum cum au loc și examene pentru motociclete. Asta o dată. A doua problemă la care probabil așteptați un răspuns de la mine e aceea de preschimbarea permiselor de conducere cu fișe medicală, care a creat ăsta. La momentul de față există o modificare cu privire la faptul că dar noi nu citim până la capăt prevederea legală și doar luăm începutul. Deci preschimbarea permisului de conducere se efectuează, spun asta, nu se ocupă poliția rutieră și nu e partea mea, dar se efectuează atunci când valabilitatea permisului de conducere a expirat, trebuie să te duci cu documentele necesare la serviciul public comunitar pentru preschimbare. Sau în momentul când l-ai pierdut, ți l-a furat, e deteriorat. Numai că oamenii trebuie să înțeleagă. Acea fișă medicală care se întocmește atunci când permisul de conducere, valabilitatea a expirat. Nu când permisul de conducere îl preschimbi când el e deja în valabilitate. Dar am văzut și eu, și ca și dumneavoastră, o isterie, exact, dacă mi-e permis să spun așa, de preschimbare. Nu știu de ce fugim eu aș pune altă întrebare. De ce ne ferim să facem fișa medicală? Asta vreau să mă întreb, că fișa medicală suntem toți cu afecțiuni medicale? E prima întrebare care ne-o punem. Nu cred. E o valoare așa de mare, probabil că trebuie să plătim când facem o fișă medicală. Nu cred că e o valoare așa de mare. A treia întrebare ar fi aceea, nu e bine sau nu e normal ca din când în când să trec la medic să-mi fac o vizită medicală? Noi în România nu, dar ați văzut în țările Uniunii Europene că an de an toți europenii trec în mod obligatoriu la medic și își fac acele analize obligatorii, așa cum acum 2-3 ani de zile începusem și noi. Dar la care... Da, e un lucru normal, pentru că vedeți dumneavoastră, înaintarea în vârstă, o afecțiune medicală îți poate crea probleme, atât mă refer aici, nu mai ziceți la ochi. Toți la momentul respectiv folosim calculator. De când suntem 5, 6, 10 ani de zile, am plecat la școală la calculator. Toți stând aproape de calculator, ați văzut, avem probleme, unii avem probleme la ochi. Trebuie să mergem să corectăm aceste probleme. N-ar fi bine să ne corectăm și când conducem? Nu observăm că mergând înaintea sau având înaintea noastră o mașină, nu mai vedem clar numărul din fața noastră? Dacă eu țin la mine, merg și îmi fac viza medicală. Dacă spun cum de obicei, să zicem așa, cu ghilimele de rigoare, spun românii, merge și așa, avem o problemă. Deci nu sunt probleme cu privire la preschimbarea permisului de conducere, așa cum ați văzut noastră. Să și îl preschimbe. Valabilitatea, am înțeles că acum nu mai e de 10, e de 5 ani de zile, ceea ce înseamnă că va trebui să treacă mai repede pentru preschimbare. Dar v-am zis, nu se ocupă poliția rutieră. E o informație pe care eu v-am dat-o. Cert este că modificarea care va fi a codului rutier va fi aceea că din 19 ianuarie, așa cum v-am spus anterior, toți cei care conduc mopede, ATV-uri, motoscutere, trebuie să posede permis de conducere. Și este o modificare pe care noi o așteptam de foarte mult timp, având în vedere numărul de evenimente rutiere în care sunt implicați astfel de conducători de vehicule. Ați văzut și copii, și mă refer aici de 10-11 ani care le conduc, avem și persoane peste 60 de ani care le conduc și care n-a condus niciodată vreun vehicul sau altceva, a venit, a luat mopedul, a plecat cu el, a mers, n-are pregătirea necesară, știți că înainte trebuia să facă un curs, n-are pregătirea necesară,
se întâmplă, ne fim pregătit, poți să fii și victima unui eveniment rutier. Nu dorim nimănui. Da, de fapt, cred că asta așteptăm cu toții prin această modificare, ca numărul trebuie să înțelegem un lucru. Idealul nostru este aceea că numărul evenimentelor rutiere să fie cât mai mic. Nu că vrea poliția rutieră sau că vrea cineva de la poliție să fie mic. De ce să avem persoane care să sufere? Pe de o parte, suferă victima, care nu știm dacă se mai recuperează, sau, Doamne ferește, și mai rău, nu mai poate fi recuperată, pe o parte. Pe cealaltă parte, suferă cel implicat, cel care l-a accidentat. Deci, dintr-un eveniment rutier, avem două situații distincte care, în loc să-și vadă de treburile curente sau în loc să-și rezolve anumite probleme pe care le are sau să se bucure de viață, stăm fie la spital, fie mergem în altă parte. Trebuie să conștientizăm toți faptul că eu conduc o mașină sau conduc un motoscooter sau merg pe o bicicletă. Am o responsabilitate în plus. Și responsabilitatea în plus este aceea că eu trebuie să mă apăr. Chiar dacă, să zicem, celălalt participant la trafic greșește, eu fiind atent, e posibil să evit. Sau posibilitatea ca victima să nu fie grav rănită, dacă eu sunt atent. Chiar dacă am avut un eveniment pe care nu l-am putut să-l evit 100%. Dar una e să am o întorsă la un picior și una să am o dublă fractură. Una e să fie o persoană decedată și una e să fie o persoană rănită ușor. Deci aici trebuie să gândim toți și apelul nostru este acela că trebuie să avem mare, mare atenție. Toți, începând de la cel mic, să zicem așa, care merge la clasa 1, până la ultima persoană de vârstă a treia. Se mai fac lecții de educație rutieră? Da, să știți că se fac lecții de educație rutieră, să știți că avem ofițeri care răspunde pe linie de muncă, avem o mare deschidere din partea inspectoratului școlar, mă refer la inspectoratul școlar Giurgiu, din partea cadrelor didactice, da. Dar vedeți dumneavoastră că area e destul de largă, un județ e destul de mare și deci mai avem și unele mici probleme, pe care eu zic că dacă toți stăruim pe ele, urmează sau e posibil să recorectăm așa din mers. Găsim soluții și cu înțelegere, printr-o colaborare foarte bună, prin sprijinul acordat dumneavoastră, soluțiile trebuie să găsim. Aș vrea să vă întreb despre consumul băuturilor alcoolice la volan. Chiar acum câteva zile am înțeles că a fost un eveniment de genul ăsta în oraș cu un tânăr care deci avea deja permisul. Avem, ziceți dumneavoastră, din statistica noastră, și mă refer numai la anul 2012, foarte multe permise de conducere reținute ca urmare a conducerii sub influența băuturilor alcoolice, multe lucrări penale ca urmare a faptului că alcoolemia a fost de peste 0,80. Să știți că se consumă băuturi alcoolice la volan. Toleranța noastră cu privire la toate abaterile este și va fi zero pe tot parcursul anului 2013. Încercăm prin acțiunile noastre, prin prezența noastră, prin măsurile pe care le dispunem să reducem sau să limităm pe cât posibil, ca cei care ar dori să urce la volan sub influența băuturi alcoolice să fie cât mai puțin. Să sperăm că vom reuși. Noi, așa cum v-am spus, avem destule sancțiuni date pentru așa ceva și vom continua. Prioritatea noastră va fi prioritatea numărul 1, asta cu cei care conduc sub influența băuturilor alcoolice.